Lupul și cocorul. A fost odată un lup fioros, care fu pedepsit de propria lăcomie. Pe când înfuleca un mielușel, i se prinse un os în gât. Deznădăjduit că-și nu mai putea înghiți deloc, Dihania se duse la un cocor, cel mai bun vraci din zonă, după ajutor. Te rog, ajută-mă, vei primi o răsplată frumoasă, îi spuse el cocorului pe un ton binevoitor. Cocorul mai întâi se temu din cauza faimei proaste a lupului, dar în cele din urmă, poate din cauza răsplatei promise, se lăsă convins. Atunci lupul deschise botul și cocorul își vărâ capul și îi scoase osciorul din gât cu ciocul lui lung. Pacientului nu-i venea să creadă. Osciorul nu mai era acolo și el redevenise cel dinainte. Atunci cocorul îi spuse: ai văzut cât sunt de priceput? Iar drept răsplată, lupul îl întrerupse pe un ton amenințător. Răsplată? Eu ar trebui să primesc de la tine o recompensă, pentru că ți-am curțat viața în timp ce erai cu capul în gura mea. Cocorul înțelese că de la un lup atât de rău nu putea să se aștepte la ceva mai bun și hotărâ în sufletul lui că din acea zi nu va mai îngriji decât bolnavi care nu puteau fi o primejdie pentru el.